găsit tuturor la horoscopul anului 2022. Cel mai important mesaj pentru Scorpion pentru 2022 nu menționa prea mult trecutul. Acest capitol este acum închis, folosește lecțiile învățate și nimic mai mult. Iar cea mai mare oportunitate pentru Scorpion în 2022 este să trăiești aici și acum. Concentrarea pe ceea ce se întâmplă în prezent îți va permite să maximizezi realizările. Scorpionul în 2022 trebuie să se pregătească pentru schimbări mari în viața sa. Anul acesta va fi plin de schimbări și poate fi considerat cu îndrăzneală un moment cu adevărat revoluționar. Vei simți foarte repede o gură de aer proaspăt, nici măcar nu vei avea timp să te pregătești și va trebui să înveți lucruri noi. Toate acestea pentru a nu rămâne în spatele mediului în schimbare. Vestea bună este că majoritatea schimbărilor care așteaptă Scorpionul vor avea un efect pozitiv asupra bunăstării sale. Acestea nu vor fi schimbări în rău. Este adevărat că este posibil să nu fii considerat bun și plăcut de fiecare dată, dar cu siguranță aceste schimbări nu îți vor face rău. Scorpionul așteaptă cea mai mare parte a anului ascuns și nu din cauza fricii. Îți vei da seama repede că tocmai ai ajuns la perioada de tranziție și cea mai bună strategie acum este să lucrezi asupra ta și să îți dezvolți abilități de adaptare. Nu are rost să te răzvrătești și să lupți împotriva schimbărilor, pentru că ai face mai mult rău decât bine. Așezat în intimitatea unei vetre de casă, vei găsi timp pentru a reflecta asupra ta. Îți vei analiza obiectivele și visele și vei dezvolta un plan complet nou. În mare măsură, nu vei începe să-l implementezi decât anul viitor, în 2023, dar acum vei organiza totul în capul tău. Este bine de subliniat că în acest moment gândurile te vor conduce cel mai probabil către o cale mult mai bună decât cea pe care ai urmat-o până acum. Ar fi bine ca Scorpionul să cultive răbdarea în 2022. Datorită acesteia, este mult mai ușor să supraviețuiești acestei perioade și să nu fii descurajat de dinamica evenimentelor. Uneori poți avea îndoieli cu privire la corectitudinea deciziilor tale. Deci, dacă nu te înarmezi cu o voință puternică de supraviețuire, te vei pierde undeva pe parcurs. Atunci îți poate lua chiar și câțiva ani să te întorci pe drumul cel bun. Deoarece Scorpionul are multă pasiune, el se emoționează foarte ușor, mai ales când ceva nu-i merge în cale. Într-un astfel de moment poți cădea în adevărată disperare. În anul 2022 ar trebui să înveți să-ți controlezi mai bine emoțiile. Datorită acestui fapt, vei putea evalua situația predominantă cu mai multă precizie și vei înceta să introduci haosul în viața oamenilor din imediata ta vecinătate. Tendința de schimbare va afecta și sfera iubirii. În 2022 va trebui să iei câteva decizii importante. Le-ai amânat prea mult, așa că acum problema trebuie rezolvată în cele din urmă. Așa că ai o mică revoluție emoțională, inițial neplăcută, dar extrem de benefică pe termen lung. Scorpionul în 2022 va avea succes cu sexul opus. Cineva este interesat de tine de mult timp și acum va invoca în sfârșit curajul să-și dezvăluie sentimentele. Acest lucru te va surprinde, dar noua opțiune romantică este ceva care s-ar putea dovedi a fi o perspectivă foarte plăcută. Cu toate acestea, dacă te afli într-o relație stabilă, ar trebui să iei în considerare dacă merită să sari în lateral. De fapt, ai prea mult în joc pentru a risca trădarea care poate duce la suferințe imense. Comunică-ți nevoile în mod clar și concis pentru a evita neînțelegerile și nu încerca să-ți controlezi persoana iubită. Gelozia va submina efectiv încrederea dintre parteneri,
și de asemenea compararea persoanei iubite cu alte persoane poate avea un efect foarte negativ. Dacă intri în anul 2022 singur, atunci nu vei mai fi singur pentru mult timp. Personalitatea ta va atrage în mod magic oameni de ambele sexe. Deci este suficient ca să dorești să cunoști pe cineva și poți propune cu încredere o întâlnire. Există foarte puține șanse ca să fii refuzat. 2022 este un an de reflexie asupra situației familiei Scorpionului. Anterior, au existat certuri și neînțelegeri care au dus la o răcire semnificativă a relațiilor. Acum, emoțiile s-au potolit și poți începe să vorbești cu tine despre problemele tale. Cel mai important, vor exista primele semne că îmbunătățirea continuă este aproape. În 2022, trebuie să reflectezi asupra acțiunilor tale și a abordării actuale față de cei dragi. Ai grijă la comportamentul care îi face pe membrii familiei să se simtă înrobiți, iar o luptă încăpățânată împotriva oricăror imperfecțiuni din familie poate duce la bătăi inutile. Tu nu ai fost întotdeauna corect în trecut și în cele din urmă s-ar putea ca cineva să se răzbune. Și dacă vrei să eviți alte probleme, ar trebui să-ți schimbi atitudinea. Acum merită să profiți de influența cu succes a astrelor asupra schimbărilor interne, asupra ta. Dacă ai îndoieli, ai grijă în intuiția ta și nu-ți abandona idealurile doar pentru că vrei să întreții relații bune cu cei dragi. La locul de muncă, în 2022, Scorpionul se va confrunta cu multe provocări dure. Din păcate, nimic nu-ți va veni cu ușurință acum. Va trebui să muncești din greu pentru a obține ceva. În plus, vor apărea probleme de personal, ceea ce va face dificilă îndeplinirea majorității sarcinilor. Situația se va îmbunătăți ușor spre sfârșitul anului, deși încă nici atunci nu va fi prea roz. Singura mântuire pentru tine va fi să faci o treabă care te fascinează. Într-un astfel de caz, dificultățile te vor motiva mai degrabă decât te vor descuraja. Dar dacă nu-ți place munca pe care o faci, poți rămâne deprimat și stresat pentru o lungă perioadă de timp, așa că învață să te bucuri de toate treburile zilnice și încearcă să crești în direcția care te interesează cel mai mult. Nimic interesant nu te așteaptă când vine vorba de bani. Haos total, acesta este cel mai bun cuvânt pentru finanțele Scorpionului în 2022. Este adevărat că veniturile vor rămâne mai mult sau mai puțin la același nivel. Oricum, nu se pune problema creșterilor, dar vor exista o mulțime de cheltuieli neprevăzute. Resursele în 2022 s-ar putea reduce rapid la niveluri care provoacă îngrijorare. Turbulențele financiare nu se vor stabili până la sfârșitul anului. În jurul lunii decembrie poate exista chiar posibilitatea de a compensa unele dintre pierderile suferite anterior. În 2022 ar trebui să urmărești cu atenție fiecare bănuț care îți trece prin portofel. Unele cheltuieli te vor supăra, ceea ce poate duce la decizii prost luate în considerare. Nu merită să te implici în investiții care vor aduce profituri uriașe. Se vor dovedi un eșec și vei pierde doar bani. Cea mai bună soluție în materie de proprietate va fi să aștepți să treacă această perioadă nefavorabilă. Anul acesta este mai bine să fii atent cu banii. În 2022 ar trebui să ai grijă de asemenea de sănătate. Consolidarea imunității este esențială, deoarece există riscul apariției multor boli și infecții. Scorpionul trebuie să aibă grijă de el însuși. Prea multă nesăbuință în îngrijirea sănătății tale se poate termina prost. Acceptă că corpul tău are nevoie uneori de sprijin. Asigură-te că faci suficiente exerciții, pentru că în felul acesta îți vei îmbunătăți semnificativ rezistența
la tot felul de infecții. Creativitatea și ingeniozitatea se pot dovedi a fi cheia succesului. Ar trebui inventate modalități interesante pentru a te face să vrei să ai grijă de sănătatea ta. Sportul te poate interesa, dar trebuie să fie ceva cu adevărat interesant. Exercițiul ocazional, plictisitor, nu este o treabă a Scorpionului. La fel se întâmplă și cu alimentele sănătoase. Dacă sunt pregătite într-un mod interesant, îl va încuraja pe Scorpion, altfel se va plictisi repede. Iată și sfatul pentru anul 2022. O persoană primește un premiu atunci când munca este bine realizată. Așadar, nu regreta efortul și angajează-te pe deplin în tot ceea ce întreprinzi în acest an. Datorită acestui fapt, vei avea succes.